Rămân uimit, mă, fii atent câtă multă apă s-o retras. Nu-i grasă apa, dar o crescut asta, cum îți zice, păcărișul, știi? Nu, mă. Hai să vă trag așa mai dintr-o parte. Dă-l în durerea mea, fii atent. Hai să mergem, hai să mergem pe flore aici. Dar după câte văd eu la ăsta, Hai, uite ce fain e. Uite, sunt oameni acolo. băi, dar fii atent ce e. Uite, uite că se vede că e scăzută apa, mă, uite acolo. Vezi? Uite pe jos. Hai, Flore. Nu mai ești mai normală. Hai, mă, nu mai mă filma. Vezi că e rând la om. Hai să-l bloca contactul. Hai, mă, jos. O să tu, bă, toți ca sunt acolo cu apa. Dacă sunt ce? Te mai pun pe cele. Acolo.